colindători. Cerule, nu-mi vine să cred că iar e perioada aia din an. Parcă mai ieri am dat jos decorațiunile de Crăciun. De fapt, a fost alaltă ieri. De obicei le dă jos de Halloween. Nu, n-a venit Moș Crăciun mai devreme. Îmi chiore mațile din lipsă de hrană. Am auzit, Garfield. Curcanul nu va fi gata decât peste 2 ore. Peste 2 ore? Sunt lehnit? Voi pieri? Ba nu, mai întâi voi face foame. Hei, curăță-ți limba ca să fiu protejat. Oh, ce voci frumoase aveți! Poftim, serviți niște biscuiți delicioși! I-am făcut cu mâna. Oh, cerule! Oh, ce multe dulciuri primim când ne ducem la colindat din noastră. La ultima casă unde am colindat, am primit budincă de smochine. Budincă de smochine? Nu știu ce e, dar o vreau. Odi? Un miracol de Crăciun. Primești mâncare dacă știi să cânți. Eu știu să cânt. La la la, la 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 la. Mănânc. Nu, nu poți să vii. Nu vreau să împart bunătățile. Vin, întotdeauna e așa. Cineva apare mereu când trebuie să spăl podeaua. La la la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Prea bine, ați fost colindat de Crăciun. Dați-mi ce merit. Ar fi trebuit să specific mâncare. Oh, crezi că e amuzant, nu? Ai dreptate, chiar e amuzant. Dar uite ce se întâmplă la următoarea casă. Apăsați. Miau la la, miau la la, la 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 la. Miau la la, miau la la, la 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 la. Odi? Prea bine, vină cu mine la următoarea casă. Va fi altfel. La la la, la la la, la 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 la. Miau la la, miau la la, la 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 la. Asta ce-a mai fost? Miau! Vezi? Ți-am spus că o să fie altfel. Vecinul ăsta n-a folosit o găleată. Oh, Garfield, ăsta e cel mai urât zgomot pe care l-am auzit în viața mea. Da? Bună! Nermăl! Parcă erai un acordeon în mașina de tocat. Și spui că te descurci mai bine? Cu o amigdală legată la spate, privește și învață. Hei, Odi, vrei să cânti cu mine? Hai! Hei! Așa ve. Un alt motan colindător. Sper că ești mai bun decât celălalt. La la la, la la la, la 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 la, la la la, la la la, la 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 la.
E cel mai drăguț lucru pe care l-am văzut. Firește! Poftim, o costiță cu carne în sânge, cu pire de cartofi, usturoi, morcovi glazurați, chiple unse cu unt și miere. Iar la desert budincă de smochine. Budincă de smochine? Așa stau lucrurile, Garfield. Ori ai talent, ori n-ai. Am talent, să știi. Și vreau să mănânc. Tădim. În spiritul sărbătorilor de iarnă pot să vă sugerez, dragi prieteni, să împărțiți mâncarea aia delicioasă cu mine? Nu. Nu? Garfield, tu ai împărțit vreodată mâncarea cu noi? Are dreptate. Stați, vă pot ajuta să colindați? Bine, râdeți cât vreți. Nu mă deranjează, nu-mi pasă. Nu mai râdeți. Scuze, Garfield, doar că, vezi tu vrei să înveți pe cineva să cânte. Hei, am o voce superbă. Ascultați-mă numai. La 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 la. La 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 la. Încetați! Cântatul meu nu este chiar atât de rău. Recunosc, mi-ar prinde bine câteva lecții. Îți propun ceva, Garfield. Te lăsăm să fii profesorul nostru de muzică dacă poți cânta în do major. Ha! Ce chestie! Un do major la talentul meu? Va fi ușor. Dați-mi o secundă să mă încălzesc. Iată secretul. Ca să scoți un sunet în do major, trebuie să-ți smulgi un fir de păr din nas. Așa se procedează la Opera Metropolitană. Nu-i rău. Voi fi profesorul vostru pentru o cotă parte din mâncarea primită. Eu zic că 10% e corect. 10%. Nu accept mai puțin. Haideți! Voi fi dirijorul vostru la următoarea casă. Lăsați-l pe dirijor să se ocupe. Miau, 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 miau. Nu. Cântați așa. Miau, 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 miau. Frumos cântat, domn profesor. Asta e situația, Garfield. Fie ai talent, fie n-ai. Hai, Odi, să mergem la următoarea casă. Recunoaște, Garfield, noi suntem adorabili. Tu nu ești. Trebuie să găsesc o cale de a mă face mai adorabil. Vocile ascuțite sunt frumoase. Trebuie doar să cânt mai sus. La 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 la. Nu, trebuie să cânt mai sus. La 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 la. Încep să mă prind. La la la. Perfect. Oh? La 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 la. La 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 la. Râzi de modul cum vorbesc eu, nu-i așa, motanule? Poate că am nevoie de... Poate că am nevoie de niște colindători de rezervă. E grozav, Chiteilă! Sunt sigur că vom primi multe daruri. Nu uita de înțelegere, brânza e a noastră. Apăsați. La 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 la. Miau la la, miau la la, miau la la la. Șoareci! Șoareci! Ar trebui să-ți faci rost de un alt cor, Garfield.
La la la, la la la, la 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 la. La la la, la la la, la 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 la. Excelent! Să vă dau o gustărică, vreo 2 hălci de carne. Hălți de carne? Mai rău de atât nu se poate? Oh, și ca să alunece pe gât și o budincă de smochine. Au! E inutil, sunt un eșec în ale colindatului. Oh, ce sunet grozav! Păcat că nu pot să ating asemenea note. Stai puțin, poate că pot? Miau, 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 miau. Garfield, Odi, masa de Crăciun e gata! Oh, cerule, ce bine ne-am chiftuit. N-aș mai putea lua nicio bucătură. Garfield nu vrea să mănânce? O fi vorba de unul din miracolele de Crăciun de care tot auzim. Păi, poate ar mai merge puțin. Au dublat în limba română actorii Pavel Sârghi, Florian Silaghi, Iona Brudan, Sebastian Lupu, Sorin Ionescu. Traducerea și adaptarea este Rachelariu. Regia Gabriela Codrea. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.